În ciuda clasării finale din ierarhia celor mai buni sportivi din județ, Roxana Istrate consideră că a avut un an bun. Buzeanca și-a încheiat acordul cu ANGBSK, gruparea suedeză pentru care a evoluat în ultimul an, și s-a alăturat formației spaniole Arteal din Santiago de Compostela. Totodată, Roxana este jucătoare activă și în Franța, acolo unde evoluează sub culorile celor de la IC Le Molineux. A fost un an foarte bun, eu zic că locul 6 e bine, pentru că nici nu am participat la foarte multe concursuri internaționale, deoarece am jucat în două ligi și timpul nu prea mi-a permis, dar în Suedia am terminat sezonul pe locul 1, e ceva extraordinar, ținând cont că anul trecut ne-au bătut 5-0 în final, anul ăsta am câștigat și în Franța e bine, e mult mai greu, foarte multe chinezoice, dar e bine. Roxana are planuri mari pentru anul care vine, își dorește să fie convocată la echipa națională de tenis de masă la seniori, acolo unde va avea ocazia să își reîntâlnească o parte dintre colegele de la loturile naționale de tineret. Sper să prind echipa la senioare, dar e foarte greu, dar nu știu, să vedem. Și în Spania, să câștigăm liga, că acum joc în Spania. Istrate a semnat cu Arteal în luna septembrie, iar buzoianca nu a avut probleme de acomodare în peninsula iberică, mai ales că la formația din Santiago de Compostela mai evoluează o româncă. În septembrie stăm în Spania, e foarte bine, echipa foarte bună, liga foarte puternică și îmi place foarte mult, mai mult decât în Suedia, să zic. Imediat după sărbătorile de iarnă, Roxana Istrate va reveni în Spania pentru a se pregăti de noua stagiune, ținta fiind câștigarea titlului național.